Ce morbi acum? Deci, fiind martor la fața locului... Tot îi cheamă poliția. Ce înseamnă asta? Ori suntem golani, ori nu mai suntem. A speriat copiii, le-a dat în spaimă. A dat în tiribon? Da. N-am dat. În parașute. M-am luat în ghețături, stuc. Ne-am distrat. Eu a spart ușa. Am fost acolo, doamnă. Doi indivizi dintre ei m-au apostat cu o bâtă. Mână am luat și o bâtă și am dat lui unul în față și lui altul i-am dat perversă, ca pe Târgu Ocna aici. Am venit aici așa că vroiam să aflăm aici așa ce se petrece aici așa, că e prima dată care am venit aici așa, la târgul ăsta aici așa. Am dat perversă ca pe Târgu Ocna aici. Am dat perversă ca pe Târgu Ocna aici. Am dat perversă ca pe Târgu Ocna aici. Nu știu de asta. Trebuia să vine zâva. Vreau să fac o prietenă, dar nu găsesc. Vreau să fac o prietenă, dar nu găsesc. Toate fetele se apeleze la mine. Sora mea are un copil cu băiatul ăla. S-a îndrăgostit amândoi și a făcut un copil. Gagicuțe, e multe rebuturi. Am dat perversă ca pe Târgu Ocna aici. E multe rebuturi. Am dat perversă ca pe Târgu Ocna aici. E multe rebuturi. E multe rebuturi. Vreau să fac o prietenă, dar nu găsesc. Vreau să fac o prietenă, dar nu găsesc. Toate fetele se apeleze la mine. Împerecherea romilor. Împerecherea romilor. Împerecherea romilor. E multe rebuturi. Toate sunt leșinate de căldură. Toate sunt leșinate de căldură. Vreau să fac o prietenă, dar nu găsesc. Vreau să fac o prietenă, dar nu găsesc. Toate fetele se apeleze la mine. Toate sunt leșinate de căldură. Vreau să fac o prietenă, dar nu găsesc. Vreau să fac o prietenă, dar nu găsesc. Toate fetele se apeleze la mine. Le revergurez, dar... Am dat perversă ca pe Târgu Ocna aici. Le revergurez, dar... Am dat perversă ca pe Târgu Ocna aici. Le revergurez, dar... A dat cu băta în antebraț. Eu m-am chinuit foarte mult timp să fac antebrațul ăsta, ei mi-a dat de m-a julit. O telecomandă, două? Două. Care e pluralul la telecomandă? O telecomandă. Pluralul? 3600 de secunde. Două. Uitați-vă documentul care e dat de către Comisia Penitenciarului, că e cu capul, cu toate boalele. Așa ați văzut de la ce. Deci, fiind martor la fața locului, un autoturism marca nu cunosc, că i s-a luat numărul, dar nu e la mine. Am forțat depășirea, autoutilitarea Macaraua a evitat să evite impactul cu turismul și a ieșind după carosabil, a alunecat și s-a răsunat. E frumos, dar nu prea. Încape mult, 10, 20. Are boala copiilor pentru toată viața. Deci a rămas pentru toată viața neconștienți copii minori. Am dat perversă ca pe Târgu Ocna aici. O telecomandă, două? Două. Care e pluralul la telecomandă? O telecomandă. Pluralul? Două Două. Două telecomandă. telecomande? Telecomandă. Telecomande sau telecomenzi? Telecomenzi. Sigur? Sigur. Bun, mulțumim. Vreau să fac o prietenă, dar nu găsesc. Vreau să fac o prietenă, dar nu găsesc. Toate fetele se apeleze la mine. Două. Vreau să fac o prietenă, dar nu găsesc. Vreau să fac o prietenă, dar nu găsesc. Toate fetele se apeleze la mine. Nu știu de astea. Două. Nu știu de asta. Am fost acolo, doamnă. Doi indivizi dintre ei m-au apostat cu o bâtă. Mi-a dat cu bâta în antebraț. Eu m-am chinuit foarte mult timp să fac antebrațul ăsta, ei mi-a dat de m-a julit. Și acum, după ce mi-a dat ei cu bâta, în mână eu am pus mâna, am luat și o bâtă și i-am dat lui unul în față și lui altul i-am dat perversă, ca pe Târgu Ocna aici. De-am deschis asta. Și acum tot ei cheamă poliția. Ce înseamnă asta? Ori suntem golani, ori nu mai suntem. Dar voi de ce v-ați dus acolo, să vă certați? Pentru că eu veneam de la tenis, cam parte în capul străzii, jucam tenis și veneam acasă. Și când a venit tata, era pe jos, îl bătea și mama la fel. Dumneavoastră, cum ce ați făcut? Trebuia să ia pe bulibașul nostru, să-l aducă zâva
între țigani și se rezolva treaba. Dar pe câți au luat dimineață? 4 inși. Le-au luat care și 2 fete sunt la spital împușcați.